Ziua de naștere a lui Mormăilă. Toate animalele din pădure îl considerau pe Mormăilă un ursuleț special. Asta, în primul rând, pentru că jongla cu mingea ca nimeni altul și, în al doilea rând, pentru că, dintre toți prietenii lui, numai el putea să rostească cuvântul eucalipt fără să greșească. Și mai era un motiv pentru care Mormăilă era un ursuleț special. El nu fusese niciodată felicitat de prieteni cu ocazia zilei de naștere. Bineînțeles că toată lumea știa când e ziua lui de naștere și fiecare se prezenta în fața bârlogului lui cu câte un cadou, dar Mormăilă nu le deschidea ușa niciodată. La mulți ani, Mormăilă! Strigau cu toții, așteptându-l în fața bârlogului. Dar când vedeau că Mormăilă nu se trezește din somnul lui de iarnă, plecau dezamăgiți acasă. Dar într-o dimineață însorită de iarnă, toate acestea s-au schimbat. Dormind în bârlogul lui, Mormăilă visa nori imensi de zmeură, din care ploua cu zmeură coaptă. Tocmai se pregătea să înghită cea mai mare și mai gustoasă zmeură, când ceva uimitor s-a întâmplat. Un bondar, venit în bârlog la bordul unui elicopter, i-a furat delicatesa mult așteptată. Mormăilă a fost atât de șocat, încât s-a trezit din somn. S-a liniștit însă imediat, dându-și seama că a fost doar un vis urât. S-a întins înapoi pe pat, sub păturile călduroase, încercând să adoarmă. Pe când să ațipească, a simțit o senzație ciudată cam pe unde îi era burta. Apoi a auzit și un chiorăit venind din aceeași direcție și și-a dat seama imediat că e timpul să mănânce. S-a dat repede jos din pat și și-a luat din cămară toate borcanele cu dulceață și cu miere pe care le-a găsit. Uite ce de bunătăți! Îi spunea el, uitându-se la masa încărcată. Dar când a vrut să guste din bunătăți, ce să vezi, toate borcanele erau goale. Nici un pic de dulceață sau de miere nu mai rămăsese în niciunul dintre ele. Nu te pot dezamăgi atât de tare, mă duc în pădure să caut ceva de mâncare și nu mă întorc până nu găsesc ceva gustos pentru tine, i-a spus Mormăilă burticii sale în timp ce o mângâia. Și-a luat căciula preferată cu ciucurel și a pornit la drum prin zăpada mare, care îi ajungea până la genunchi. Se hotărâse să-l viziteze prima dată pe vulpoiul Roșcovanu. A bătut la ușa lui cu gândul la peștele uriaș pe care îl prinseseră vara trecută când au fost la pescuit și pe care l-au prăjit apoi chiar acolo, pe malul râului. Se gândea că ar fi plăcut să-și amintească împreună de acea zi frumoasă și dacă Roșcovanu i-ar da între timp și ceva să ciugulească, s-ar putea întoarce acasă, sătul de această dată. Vulpoiul nu numai că nu avea niciun gram de pateu de pește, dar îi se terminase chiar și gemul de merișoare. După ce au vorbit despre aventura din vară, s-au hotărât să o viziteze pe cârtița Tița. Tița, gospodină cum era, se pregătise din timp pentru iarnă. Își construise o cămară unde să-și depoziteze toate proviziile și își săpase tuneluri subterane ca să nu moară de foame atunci când pământul de deasupra ei va fi acoperit doar cu gheață și zăpadă. Astfel că după ce a poftit înăuntru pe cei doi, s-a repezit la cămară, de unde i-a adus o râmă uscată lui Mormăilă și un pătrunjel ofilit lui Roșcovanu. Aceștia
S-au uitat dezamăgiți unul la altul, însă Tița nu înțelegea care este problema lor. Draga mea prietenă, aș fi mai mult decât încântat să primesc această râmă uscată de la tine, doar că urșii nu mănâncă așa ceva. Știu, doar că m-am gândit că dacă încerci, poate că o să-ți placă, doar de data asta. Mormăilă i-a mulțumit frumos. Apoi a pornit spre casa porcului mistreț Picu, însoțit de Roșcovanu, dar și de Tița, curioasă să vadă dacă ursul va găsi până la urmă ceva de mâncare. Bună, prietene drag, sunt eu, Mormăilă, ursulețul înfometat. Ar fi trebuit să dorm acum, dar cu zgomotul din burtica mea nu pot, pentru că ea m-a atenționat că a sosit timpul pentru o masă copioasă. Așa că am pornit la drum, dar nu am nimic de mâncare. Dacă mă culc flămând, o să visez urât. Mă poți ajuta, te rog? Vino înăuntru, Mormăilă. Sunt sigur că mai găsesc niște ghinde sub zăpadă. Dar lui Mormăilă nu îi plăceau nici ghindele. Împreună cu prietenii lui, dar și cu Picu, a pornit înapoi către casă. În drum spre bârlogul lui, s-a oprit pe la casa veveriței, a ariciului, ba chiar și pe la casa bufniței, însă nu a găsit nimic de mâncare. Poate că spiridușii te pot ajuta, i-a spus vulpoiul Roșcovan. Ce idee genială! S-a bucurat Mormăilă, făcându-și din nou speranțe. Înaintau greu prin zăpada până la genunchi, grăbindu-se să ajungă în poiana tăițeilor, unde își aveau spiridușii casa. Dar spiridușii nu erau acasă și niciunul dintre ei nu știa unde ar putea fi. Și au continuat astfel drumul spre casă, fără să se mai oprească pe la niciun vecin. Când aproape au ajuns la bârlog, Mormăilă s-a oprit brusc. Vedeți? Cineva s-a mutat în bârlogul meu. Probabil i-a fost foarte frig și a crezut că nu stă nimeni aici. Ei bine, sunt sigur că ne vom înțelege de minune, mai ales dacă a adus un borcan, o cană sau măcar o ceșcuță de miere. Plin de speranță, Mormăilă a deschis ușa bârlogului și a fost întâmpinat nu numai de cei care l-au vizitat, ci și de toți prietenii săi. În sfârșit nu dormi! La mulți ani, Mormăilă! I-au urat cu toții. Astăzi e ziua mea? A întrebat Mormăilă surprins. Da, astăzi e ziua ta! Așteptăm de mult timp să-ți putem ura la mulți ani. Astfel, Mormăilă a aflat că are și el o zi de naștere. Ba mai mult de atât, prietenii lui l-au așteptat cu un tort cu miere, decorat cu zmeură coaptă și mare, exact ca aceea din visul lui.